Salutare, dragi prieteni, bun venit la un nou episod din cariera noastră de jucător la Heerenveen. Bă, nu știu dacă ați sesizat, dar când am făcut intro mă bufnea un pic râsul, dar de ce? Bă, dacă vedeți cu cine am picat în Orange Pokal Becker sau, mă rog, cum îi zici. Ia vezi, mă, ia. Deci uitați-vă cu cine am picat. Cu Aze Alkmaar. Ferească Dumnezeu. Bun, hai să dăm drumul la meciul cu Excelsior. O să-l jucăm, cred că highlights. Și așa îi face. Îl jucăm highlights. E meci simpluț. Bam, bam, jucăm ca să termine repede. Hai să înceapă le partidă. Deci sunt ei pe contraatac, cum ar veni. Nu e problemă, tată. Că îi rezolvăm repede. După aia avem meci cu Feyenoord. Bă, dar ce sunt numai ăștia, mă, pe contraatacuri? Pă bune acum. Haideți, bă, intrați unul acolo la ăla. Nu cred. 1-0 pentru Excelsior. Hai să vedem, pe poartă direct. A, nu intră. E distanța mare. Ce stop a pus al meu, zici că... Ferească Dumnezeu. Uitați-vă voi cum pierdem. Pierdem meciul cu Excelsior, băi, ești nebun. Și ăștia au 8 puncte toate. Ferească Dumnezeu. Mamă, apără Van Gessel. Și pierdem posesia. Nu cred că mai avem șanse. Pe bune. Adică deja e minutul 70, maxim, să zici, o fază să mai ai. Dar au avut predominantii ei. Ia. Avem o lovitură liberă. Încercăm să o băgăm pe asta. Dacă intră, intră. Dacă nu, tot la fel. Hai să vedem. Bă, de unde a scos-o, ești nebun? Bă, panorama, mă. Da. Și pierde meciul cu Excelsior 1-0. E cam primul eșec în care joc. Ferească Dumnezeu. Asta e, să mai întâmplă. Dacă m-am mâncat în funduleț să dau, să jucăm highlights. Asta e situația. Avansăm acum și vom vedea ce s-a întâmplat. Ajungem la meciul cu Feyenoord. Hai să ne facem antrenamentul și să-i dăm drumul la joacă. Sper să-i batem. Am cam dat-o în bară. Am ajuns pe primul loc, dar l-am și pierdut. Tot la fel de repede cum ar veni. Asta e. Hai să-i dăm drum. Bun. Hai să înceapă nebuneala. Abia aștept să văd dacă putem îndeplini cerințele celor de la AC Milan ca să semnăm cu ei.
Mi-ar plăcea maxim să mergem acolo. Ar fi genial. Murichi. Bun, pasăm aici pentru Olsen. Sahraoui. Pasează bine Sahraoui, dar a fost prea în piciorul adversarului mingea. Paiso. Wiffer. Paiso din nou la balon, aruncă mingea acolo în careu. Van Beek e la poziție acolo. Reușește să câștige posesia. Ivanușek pentru Murichi. Murici. Ivanușek. Alireza pentru Murici. Câștigăm posesia aici. Sahraoui pasează bine pentru Tahiri. Olsen se duce bine acolo. Pasăm. Dar trimite centrarea în brațele lui Ivan Sas. Bun, Sahraoui pentru Olsen. Șut! Apără Van Sas. Bă, prima noastră șansă. Slăbuț, câștigăm aici posesia. E excelent, deposedăm acolo marginea careului. Intrăm în centru. Șut, apără Van Sas încă o dată. Haide bă, băiete, bă. Că merge, mă. Mamă. De ce nu mi-am făcut-o eu spre tușă? Bun, Olsen câștigă posesia. Pasăm bine aici pentru Tahiri. Bun, Amersfoort șutează acolo. Bă, apără Sasu. Apără bine. Zerochi. Pasează acolo în bandă pentru Alireza. Întoarce mingea Alireza, Otele pe post acolo. Amersfoort. Tahiri vine cu o pasă bună aici. Trimite mingea pentru Olsen. Amersfoort întoarce acolo prost mingea și pierdem posesia. Contraatac acum pentru Feyenoord. Alireza pasează acolo pentru Murici în marginea careului. Și final de primă repriză 0-0 decât cu Feyenoord. Pardon, mă scuzați. Da. Bun, câștigă posesia aici, Sahraoui ne pune pe contraatac. Intrăm în careu aici, șut și apără Van Sas. Băi, ești nebun ce a apărat-o, băi frate. Nu știu dacă mai avem șansă mai mare ca asta în meciul ăsta. Pe bune. Ivanușek greșește acolo pasa, pasăm pentru Sahraoui. Care greșește și el, că de ce nu? Alireza pasează acolo pentru Murici. Alireza pentru Wiffer. Wiffer îl găsește pe Murici. Ivanușek șutează acolo. Van Beek. A deposedat Coci. Bun, pasăm aici pentru Tahiri. Tahiri îl găsește bine pe Olsen. Dă-i bă și tu odată, mă. Dă, bă, du-te în gherla. Nu știe, bă, să centreze.
Pe bune dacă nu. Da, nu știu, nu prea îmi place campionatul ăsta. E mult schimbat. Înainte îmi plăcea. La FIFA 16, de exemplu, îmi plăcea maxim, dar nu prea mai îmi place. Bun, facem o fentă aici. Scăpăm spre poartă. Intrăm în careu, șut la colțul lung, apără Van Sas. Bă, nu știu, nu mă încântă. Haide, mă. A scos-o și pe asta Van Sas, mă. Păi să putea altfel. Avion. Avion a fost ăsta azi. Deci nu mă așteptam să le apere în stilul ăsta barbar neam. Da, cred că o să facem o nebunie. Ca să fie treaba. Și chiar episodul ăsta o facem, simulăm tot sezonul până la final. Da, dragilor, cum am spus, o să simulăm tot sezonul până la final, nu mai e cine știe cât, dar bă, credeți-mă pe cuvânt că pur și simplu mi s-a luat. Deci nu e spectaculos sub nicio formă, e... Nu știu, nu îmi place. Chiar nu-mi place. Mai sunt câteva meciuri de jucat. Și ultimul cu NEC. Și cam ăsta a fost. Mărim aici calitatea. Bă... Hai să luăm astea pentru weak foot. Bun. Și să băgăm la dribbling acum. Bun, perfect. Și acum ne uităm aici cam ce și cum avem. Benfica. Da, ar fi o variantă în caz că nu ne vrea AC Milan. Dar vom vedea dacă ne vor bine, dacă nu tot la fel. Dacă nu ne vor, mergem la Benfica. Că asta e. Că așa eu nu rezist, Google. Nu e spectaculos deloc. Și dacă nu e spectacol, nu-mi place. E și greu. Adică n-ai cu cine juca, n-ai. Da, lasă-mă cu investițiile tale acum. Eu sunt supărat că nu-mi place campionatul ăsta și tu mă iei cu investiții. Barcelona câștigă UEFA Champions League, bă, ești nebun. Na, drept dovadă. Da, deci practic Benfica e singura la care ne putem transfera.
și o să mergem la Benfica. Dăm pe Legendary și that's it. Și am terminat Bulciu. Pentru că nu mai pot. Mă oftic că n-am putut să merg acum la AC Milan, dar nu mai pot. Nu rezist. O să punem noi ca target AC Milan acum și aia e. Trecem peste. Nu, asta cu Heerenveen a fost un fiasco total. Și de la bun început am zis, bă, n-am făcut o alegere bună să vin aici. Dar aia e. Așa. Bun. Și asta e situațiune. E mai bine așa decât altfel. Hai să ne facem antrenamentul decât. Și de episodul viitor o să intrăm în pâine la Benfica. Și o să dăm tot ce putem mai bun. Mai mult ca sigur jucăm și în cupele europene. Sigur suntem calificați. Oricum chiar nu mai puteam să stau acolo. Așa că asta e situația. N-am mai rezistat. Așa că am plecat. Ce mai avem aici? Da, nimic deosebit. Da, băi dragilor, cam asta a fost tot pentru azi. N-a fost un episod prea extraordinar, dar sincer, cu siguranță va fi de episodul viitor. Că tot suntem aici, o să intrăm la setări, o să ne dăm pe World Class și gata. De episodul viitor intrăm în pâine așa cum ar trebui. Dragilor, cam asta a fost tot pentru azi. Până data viitoare, aveți grijă de voi și nu uitați să fiți cu minte, nu cu minți. V-am pupat, aveți grijă de voi. Pa, pa!